competiție pe care o găzduiți în calitate de primar este una chiar dragă dumneavoastră, pentru că ați practicat acest sport. Ce sentimente vă încearcă în acest moment? Mare bucurie, pentru că putem să găzduim această a 12-a ediție a Campionatului Balcanic de Alergare Montană, prima pe care o avem în Poiana Brașov, la Brașov. E mare, o mare bucurie, mai ales că în acest context complicat, dat de pandemie, avem nevoie de evenimente sportive și avem nevoie de expunere pentru evenimentele sportive. E o bucurie să fim gazdele acestui eveniment și să fim gazde primitoare pentru țările participante din zonă. Pe fondul ultimelor restricții care planează asupra județului de câteva zile, a fost vreun în pericol acest eveniment să nu se mai desfășoare vreun moment? Nu știu despre problemele acestea, pentru că încă nu am preluat coordonarea Comitetului Local de Situații de Urgență, dar vă vor putea răspunde cu siguranță reprezentanții Comitetului Local de Organizare. În condițiile pandemiei și în condițiile problemelor pe care le avem ultimele săptămâni, poate fi acesta un semnal că totuși trebuie să mergem mai departe cu activitățile de zi cu zi? Evident, și trebuie să adaptăm activitățile la context. Iar alergarea montană este un sport care presupune din start o distanțare, o activitate în aer liber. Prin urmare, cred că putem găsi înțelegerea aceasta și putem să susținem dezvoltarea alergării montane chiar și în acest context complicat de pandemie. Eu însumi, azi dimineață, am fost să alerg în zona de pe sub Tâmpa. Sunt foarte mulți brașoveni care practică la mod recreațional și de amatori aceste activități și cred că sunt foarte importante pentru tot ceea ce înseamnă și sănătatea noastră fizică și cea psihică, mai ales într-un astfel de context.